Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face salată cu paste și ton. Pentru această rețetă vom folosi 300 de grame de paste scurte, fierte conform instrucțiunilor de pe ambalaj, apoi clătite cu apă rece și scurse bine, 200 de grame de ton în conservă scurs bine de lichid, o conservă de porumb scurs bine, 50 de grame de măsline fără sâmburi, 150 de grame de maioneză, o ceapă roșie sau albă, sare și piper. Tocăm ceapa în solzișori. Punem pastele într-un vas încăpător. Peste ele adăugăm porumbul, tonul, ceapa, măslinele, puțină sare și piper proaspăt măcinat. Le amestecăm bine. Acum punem maioneză. Pentru rețeta de maioneză de casă aveți link în descriere. Acum luăm salata și o punem la rece pentru o oră, apoi o putem servi. Această combinație aromată este perfectă pentru o cină rapidă sau pentru a impresiona invitații la masă. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră.